Deținuții angajați au fost selectați în funcție de comportamentul lor. Un criteriu esențial însă a fost cunoașterea limbii italiene. Eu vorbeam afară, am stat în Italia mai bine de 6 ani și dintre asta pot să spun că mă descurc bine. Merg în Italia de 17 ani, vorbesc perfect, scriu, citesc. Care e marele beneficiu, așa, din punctul nostru? Beneficiul este că câștigăm zile de libertate. În momentul actual suntem la 10 persoane și sper că în scurt timp să ajungem chiar la 20. Avem și persoane cu care ne-am gândit să colaborăm în afară, odată ce ei au terminat pedeapsa. Este un proiect de telemarketing în limba italiană, unde formăm operatori care să promoveze produse pentru piața italiană. Produsele propuse sunt din domeniul energiei regenerabile, ca de exemplu panourile solare, așa că deținuții trebuie să se pregătească și tehnic. Un deținut câștigă în jur de 10 lei pe oră. Cea mai mare parte a banilor ajung însă la stat. Din cei 40% care îi revin lui, 10% nu poate beneficia de ei decât la liberare. Între 400 și 600 de lei pe lună. Cei care lucrează și au un comportament pozitiv pot beneficia de vizită la masă, vizită online, vizită conjugală, până la învoirea în familie. Deținuții pot să se înscrie și la cursuri de italiană organizate de firma angajatoare. În penitenciarul din Timișoara sunt aproximativ 1000 de persoane private de libertate, din care 600 lucrează.